Bună, Dino și Dina! Ce faceți astăzi? Vrei să învârți butonul să vezi despre ce vom învăța astăzi? Hai să vedem! Oh, astăzi vom învăța culori! Și vom merge să alegem un buchet frumos pentru ziua mamei. Mă întreb, unde? Ah, bineînțeles, în grădină! Să mergem, Dino! Bună, Dino și Dina! Ce faceți astăzi? Oh, vreți să alegeți un buchet frumos pentru ziua mamei? Este foarte drăguț din partea voastră. Și în timp ce vom face asta, vom învăța și culorile și numele florilor. Ok, să mergem atunci. Wow, aceste flori sunt minunate! Știți cumva cum se numesc? Sunt trandafiri! Și uitați-vă la această culoare minunată! Știți cum se numește această culoare? Ai dreptate, Dino! Trandafirii sunt roșii! Hai să alegem unul! Ai grijă să nu strici ceva, pentru că după aia nu va mai crește! Minunat! Hai să vedem dacă găsim mai multe culori! Uitați-vă la acestea! Sunt super frumoase! Hai să începem cu culoarea. Știe cineva ce culoare este asta? Ai dreptate, Dina! Aceste flori sunt albe și se numesc crini. Flori care arată precum clopoței. Poate asta ne ajută să ne dăm seama cum se numesc. Aceste flori au aceeași culoare precum cerul. Dino, știi cumva ce culoare are cerul? Asta e perfect, Dino! Cerul este albastru și așa sunt și florile. Au o formă de clopoțel. Știi cumva cum se numesc? Hai dreptate, Dina! Sunt zambile! Buchetul nostru este aproape gata. Hai să vedem dacă mai găsim câteva. Cred că voi cunoașteți aceste flori, nu-i așa? Aveți dreptate, sunt lalele. Ce culoare au? Hai dreptate, Dino, sunt roz. Încă o floare și buchetul nostru este gata. Uite! Florile acestea cresc chiar din iarbă. Ce culoare au? Ai dreptate, Dina! Au aceeași culoare precum soarele. Sunt galbene. Așa că trebuie să găsim mai multe flori galbene. Acestea sunt păpădii. Foarte bine ați gândit amândoi. Acum avem un buchet întreg. Hai să recapitulăm. Avem un trandafir roșu, un crin alb, o zambilă albastră, o lalea roz și, în sfârșit, o păpădie galbenă. Chiar ați ales un buchet minunat! La revedere, Dino și Dina! Bucurați-vă de ziua mamei! Bună, Dino! Bună, Dina! Ce faceți? Ați vrea să facem prăjiturele și să învățăm culorile împreună astăzi? Minunat! Atunci să mergem! Poți să faci o prăjiturică mov, Dino? E timpul să gătim! O prăjiturică mov. Hai să facem acum o prăjiturică galbenă.
O prăjiturică galbenă. Nu încă, Dino. Mai avem câteva prăjiturele de făcut. Hai să facem o prăjiturică albastră. Nu, Dino, acea culoare este verde. Noi trebuie să facem o prăjiturică albastră. Bună treabă, Dino! Hai să facem o prăjiturică verde. Foarte bine, Dino! Am învățat atâtea culori astăzi și am făcut niște prăjiturele delicioase. Vrei să recapitulăm? Roz, mov, galben, albastru, verde. Arată delicios! Haide să le mâncăm! Ne vedem data viitoare, prieteni!